În numele Domnului nostru Iisus Hristos, deschidem prezentarea din această dimineață cu cântarea numărul 9. Mare ești Tu, Doamne! Vom lua aminte la rugăciune împreună. Părintele nostru bun și sfânt, suntem plini de recunoștință pentru îndurarea Ta cea mare pe care o toată față de noi, ca după încă o săptămână de trudă să venim în locașul Tău în această dimineață de sabat. Îți mulțumim pentru că Tu ești bun și îndurător cu noi și pentru că ne-ai dat viață, sănătate și har de la Tine de sus. Acum implorăm prezența Duhului Tău cel Sfânt asupra vorbitorului. Te rugăm să-l întărești cu putere și har de la Tine de sus în prezentarea cuvântului Tău, să ajuți ca cuvântul Tău să aducă rod în viețile noastre prin Duhul Tău cel Sfânt și prin noi și în viețile altora. Îți mulțumim pentru că ești cu noi și că nu ne părăsești. Fii și cu cei care nu se pot bucura împreună cu noi, întărește-i, îmbărbătează-i, susține-i Tu. Fii și cu cei care ne urmăresc online și ajută-ne ca în totului tot, doar Ție să zicem slavă, cinste și închinare prin tot ceea ce facem. În numele Domnului Iisus, la începutul acestea. Amin. Ne bucurăm că în această dimineață avem în mijlocul nostru pe fratele Walt Cross. El ne va prezenta un mesaj în această dimineață până înainte de 11, iar după aceea de la 11 și 5 o să înceapă mesajul al doilea. Îl rog ca să înceapă. Good morning, y'all. Bună dimineața! You have a beautiful church. Aveți o biserică foarte frumoasă aici. If we could have the PowerPoint. Here we go. This morning we're going to look at preparing the brain for battle. În dimineața aceasta vom discuta despre pregătirea creierului pentru bătălie. Do you believe that we're in a battle today? Credeți că suntem într-o luptă astăzi? Spiritually. Spiritual? Yes. Da. Do you believe that there's going to be even a greater battle to come? Credeți că va fi o luptă și mai mare care va veni, va urma? Daniel 12:1 tells us that soon there'll be a time as never before. În
Daniel 12:1 zice că va fi un timp cum n-a mai fost până acum. And so I like preparing. Îmi place să mă pregătesc. Let me share how I prepare at home. Vă voi prezenta cum mă pregătesc eu acasă. I'm a fire chief, Sunt un șef la pompieri and so I like teaching the children how to prepare for a fire at home. și îmi place să învăț pe copii cum să se pregătească în caz de foc acasă. I go into the school every October, În fiecare lună octombrie merg la școli and as I teach the kids, I teach them to stop, drop, and roll. îi învăț ca să se oprească, să se învârtească, să se retragă și după aceea să se învârtă. I teach them about making a home evacuation plan. Îi instruiesc cum să facă un plan de evacuare acasă. We talk about kitchen fire safety. Vorbim despre siguranța focului în bucătărie. We talk about wildland safety. Vorbim despre focul în câmp deschis. How many of you been to Gatlinburg? Câți dintre dumneavoastră ați fost la Gatlinburg? We live up near Gatlinburg, and we have forest fires up in that area. Eu locuiesc în apropiere de Gatlinburg, Tennessee, și avem foc în pădurile de acolo. So I teach the children about preventing forest fires. Și îi învăț pe copii cum să prevină focurile în pădure. I have my firefighters come in and so that the children are used to what a firefighter looks like. Și îi invit pe pompieri să vină pentru ca copiii să fie obișnuiți cum arată pompierii și cum lucrează. When we come into the house, we don't want the children to go under the bed or hide in the closet. Când venim acasă la dumneavoastră, când mergem acasă, nu vreau ca copiii dumneavoastră să meargă să se ascundă sub patru sau în closet, în cămăruțe. We teach the children some of the tools that we use and let them have fun with our fire hoses. Îi învățăm pe copii cum să mânuiască furtunile pe care le avem și instrumentele cu care lucrăm. A time that we can bond with the children and become friends. Timp când să ne împrietenim cu copiii și să devenim prieteni mai apropiați. This is a car wreck that I went on. Aceasta este o mașină care a fost accidentată, la care am participat și eu. Preparing is very important. Pregătirea este foarte importantă. It's not the time when you come up on this and a person's inside to pull out the manual to try to learn how to use jaws of life. Nu este important ca atunci când ajungi la o asemenea mașină să iei manualul de instrucțiuni și să vezi cum să scoți o persoană care este în mașină care este tamponată și să o scoți să trăiască. They need to prepare ahead of time and be proficient in how to open that car so we can get that person out. Este nevoie ca să fie pregătire din timp, ca să știe că atunci când ajung acolo cum să deschidă mașina și să scoată persoana în viață. This is where you can see what's in the water. I don't know if you can tell, that's a car that's in the water. Nu știu dacă vedeți acolo, este o mașină în apă. A young girl was wanting to learn how to drive, and as her father got off the interstate, she said, "Dad, can I drive the car?" O tânără fată a vrut să învețe cum să conducă și când au ieșit de pe autostradă, a zis: "Tati, lasă-mă să conduc și eu, vreau să învăț." She was just 16 years old. Avea doar 16 ani. She just got her driver's license. De-abia și-a luat carnetul de conducere. The road was narrow. Șoseaua era îngustă. And she went off the right side. Și a tras la dreapta. Without experience, she jerked the car back and stepped on it. Fără experiență a tras la dreapta, după aceea la stânga și a accelerat. And she shot off the road into the river. Și a sărit de pe șosea direct în râu. Now, that is not a time for our firefighters to learn how to do swift water rescue. Și acela nu este un timp pentru pompieri ca să învețe cum să scoată pe cineva care este în pericol de nec. We need to be prepared ahead of time so that we're ready for the event when it happens. Trebuie să ne pregătim din timp ca să știm cum să ajutăm pe cei în nevoie atunci când e nevoie. This house is on fire. The officer just did a 360 to check around the house. Această casă este
arde și ofițerii au mers de jur împrejur ca să vadă ce să facă. He's looking to see if anyone's hanging out of a window upstairs. Se uită să vadă dacă cineva este pe la geamurile de la etaj. He's checking to see if there's any propane tanks near the house in the back. Verifică să vadă dacă sunt rezervoare de propan în jurul casei. Now we're ready to attack the fire. Și acum suntem gata de atac, să stingă foc. But you have to prepare. You must be trained and ready to fight a fire. Trebuie să fii pregătit ca pompier ca să știi cum să intervii pentru stingerea focului. This morning I'm looking at how to prepare the brain for battle. În dimineața aceasta voi vorbi despre cum să ne pregătim mintea pentru luptă. But also I'd like to take a look and blend two programs together this morning. Vreau să împreunez două programe în dimineața aceasta. How to improve your relationship with Christ through lifestyle. Și cum să îmbunătățim relația noastră cu Iisus Hristos prin stilul de viață. Very closely related. Sunt foarte apropiate între ele și se leagă între ele. The first thing we have to look at is the fuel that we put in our body. Primul lucru pe care trebuie să îl analizăm este ceea ce punem în sufletul nostru, combustibilul. Now here is a car. It's the platinum gold Rolls-Royce. Aceasta este o mașină, platinum de aur Rolls-Royce. How much would you think this car would cost? Cam cât de mult vă gândiți că costă această mașină? $8.5 million. Costă 8,8 milioane și jumătate de dolari. Altă mașină, This is the Bugatti. Bugatti, $18.9 million. 18,9 milioane de dolari. Which is more important? Which is worth more money? Ce contează mai mult? Ce valorează mai mult? You Dumneavoastră or the car? sau mașina? You. Dumneavoastră. Why are you worth more money than $18.9 million? De ce dumneavoastră valorați mai mult decât 18,9 milioane? De ce? Because you are God creation. Christ died for you. What is the value of Christ's life? Care este valoarea vieții Domnului nostru Iisus Hristos? The amount of money is not even there. There's no number worth Christ's death. Banii nici nu sunt acolo în viața lui Iisus Hristos. N-au valoare în comparativ cu viața Domnului Hristos. This is a car that's in the area where I live. Aceasta este o mașină din zona în care locuiesc. He bought the car and it had 800 and some horsepower. A cumpărat această mașină și motorul avea 800 și ceva de cai putere. He sent it to North Carolina, A trimis-o în Carolina de Nord. near Randleman. Where? Near Randleman. Aproape de un șap acolo. And there's a man there called Richard Petty. Și acolo era un om care se numea Richard Perry. And Mr. Petty rebuilt this engine. Și domnul acesta, Richard Perry, a reconstruit motorul, a refăcut motorul. It only had 300 miles on the car. Avea numai 300 de mile în mașină. It was getting only 2 miles to the gallon. Mergea numai cu 2 mile pe galon de benzină. So he sent it to Mr. Petty to make it go faster. Și a trimis-o la Mr. Petty ca să o facă să meargă mai repede. Mr. Petty turned it up to 1,500 horsepower. Și domnul acesta i-a mărit puterea motorului la 1500 de cai putere. It now has two fuel pumps. Și acum are 2 pompe de benzină. The gas line is 3/4 of an inch in diameter. Liniile care alimentează benzina sunt de 3 sferturi de inch. Mr. Petty took out first gear. A scos prima treaptă de viteză. It starts in second gear. Și pornește din viteza a doua. And he told him you can no longer buy gas at the gas station. Și i-a spus nu trebuie să mai cumperi benzină la pompa de benzină. He says you can only put racing fuel in the gas tank. Poți să pui numai benzină de curse, pentru mașină de curse în acest rezervor. 115 octane.
115 octani. And now, Foarte rafinată benzină. now Mr. Petty says you get miles per gas tank. Acum poți să ai mile pe un rezervor de benzină. Now this is the S-Class Cabriolet. Let me read the owner's manual. Aceasta este Mercedes-Benz S-Class Cabriolet. Now why am I talking about cars? Și acum vrea să citească manualul de instrucțiuni. De ce vorbesc acum despre mașini? We spend more time worrying about our car than we do our body. Ne petrecem mai mult timp îngrijindu-ne de mașinile noastre decât de corpurile noastre. Note, damage caused by wrong fuel. Notă, pagubele produse de benzină de proastă calitate. Even small amounts of the wrong fuel could result in damage to the fuel system, the engine, and the emission control system. Chiar cantități mici de combustibil care e greșit rezultă în pagube la sistemul de alimentare al motorului și la emisia. Sistemul de emisie. Never refuel using diesel, more than 10% ethanol, more than 3% methanol, or additives containing metal. Niciodată să nu folosești motorină, gazolină cu mai mult de 10% și metanol 3% mai mult sau aditivi care conțin metale. If you accidentally refuel with the wrong fuel, do not switch the engine on. Dacă din greșeală alimentezi cu benzină care nu e de calitate, nu porni motorul. Now this is very important. Listen. Aceasta este foarte important. Ascultați. Even small amounts of the wrong fuel could result in damage to the fuel system and the engine. The repair costs are high. Chiar cantități mici de combustibil care nu e de calitate poate să distrugă sistemul motorului, liniile de alimentare și costurile sunt foarte ridicate. If you put the wrong fuel in your mouth, dacă pui combustibil greșit care nu e de calitate în gura dumneavoastră, could there be damage? poate să fie pot fi rezultat pagube? Could the repair costs be high? Pot ca costurile de reparație să fie ridicate? Yes. Da. The brain is the organ and instrument of the mind. Creierul este instrumentul organului minții And controls the whole body. și controlează întregul corp. In order for the other parts of the system to be healthy, the brain must be healthy. Pentru ca celelalte părți ale sistemului nostru să fie sănătoase, trebuie ca creierul nostru să fie sănătos. In order for the brain to be healthy, the blood must be pure. Pentru ca creierul să fie sănătos, sângele trebuie să fie curat. By correct habits of eating and drinking, the blood is kept pure, the brain will be properly nourished. Dacă avem obiceiuri corecte în a mânca și a bea, sângele nostru va fi păstrat curat și creierul nostru va lucra, va fi hrănit în mod eficient. So in order to address a health problem, Pentru ca să ne adresăm o problemă de sănătate, we first must look at the brain to see, is the brain healthy? trebuie să ne uităm la creier. Este creierul sănătos? The brain runs the whole body. Creierul controlează întregul corp. But in order for the brain to be healthy, Pentru ca creierul să fie sănătos, the blood must be pure. sângele trebuie să fie curat. The blood is the fuel. Combustibilul este sângele. But what makes the difference, it is what we eat and what we drink that gives us quality blood. Ceea ce face diferența este ceea ce mâncăm și bem pentru ca sângele nostru să fie curat. Now let me ask, what is the most important organ in the body? Să vă întreb acum, care este organul cel mai important din corp? Many say the heart. Mulți au zis inima. Why the brain? Creierul. De ce creierul? Why the brain? De ce este creierul? De ce?
It's controlled everybody, whole body. Controls the body. Even more important, why is the brain the most important organ in the body? E chiar mult mai important. De ce este creierul organul cel mai important al corpului nostru? Ce credeți? N-am înțeles. The relationship between soul and God. It is true. Da, e adevărat. It is through the brain that we communicate with God. Pentru că cu ajutorul creierului noi comunicăm cu Dumnezeu și relaționăm cu El. It is through the brain that we can discern the Holy Spirit. Pentru că Duhul Sfânt vorbește creierului nostru. It is the brain that we discern what we read from God. Pentru că creierul nostru ne ajută să înțelegem ceea ce citim din Cuvântul lui Dumnezeu. And if the brain is not running fine-tuned like that car, Și dacă creierul nostru nu este calibrat foarte, foarte fin, cum este mașina de care am vorbit, are we ready for battle? suntem gata pentru luptă? No. Nu. Definitely not today, even most definitely, though, what is to come. Nu suntem gata astăzi și în mod deosebit ceea ce va urma. You know, we think we have tough times. Ne gândim, avem timpuri dificile în viețile noastre. And I heard stories from, I had a nurse that was from Romania. Și am auzit întâmplări. Am avut o asistentă care era din România. And I had two physicians, Dr. Gabriella and Dr. Tolan, Dr. Gabriella and Dr. Leslie Tolan. Da, și doctorul Gabriela și Leslie Tolan. And they told me about challenges years ago in Romania with communism. Și mi-au povestit despre problemele pe care le-au avut de înfruntat în România în timpul comunismului. But I really didn't understand until I went to Rwanda. Și nu am înțeles despre ce vorbeau până când nu am mers în Rwanda. In 100 days, the Hutus killed over 1 million Tutsis. Într-o 100 de zile, Hutu a omorât peste 1 milion de Tutsi. The Hutus called the Tutsis cockroaches. Hutu îi numeau pe Tutsi gândaci. They wanted to inflict pain. Vreau să le producă durere. They wanted to eradicate them off of the earth. A vrut să-i șteargă de pe pământ. I cannot share with you, there's children here, what they did to the children in front of the mothers and the fathers to torture the children. Nu pot să vă relatez pentru că avem copii în mijlocul nostru ce au făcut copiilor, ce au făcut părinților în fața copiilor. I cannot tell you here what they did to the wives in front of the husbands to torture the wives and the husbands. Nu pot să vă povestesc ce au făcut soțiilor în fața bărbaților, soților lor ca să îi tortureze și să producă durere. And then what they did to the husbands. Și apoi ce au făcut bărbaților. It was totally satanic. Era total satanic. I couldn't imagine that happening to my children or my grandchildren. Nu îmi pot imagina să se întâmple la copiilor mei sau nepoților mei. I would go crazy. Înnebunesc. Or if they did it to my wife. Sau să facă ceva soției mele. But Daniel 12:1 says the end will be worse than any time in history. Dar Daniel 12:1 spune că timpul sfârșitului va fi mai greu decât a fost până atunci în istorie. But for us to be prepared for that time, our brains must be well running. Dar pentru ca să ne pregătim pentru acel timp, creierul nostru trebuie să fie în ordine. And the first thing we have to look at is what is the fuel that we're putting in our body. Numărul 1, combustibilul pe care îl punem în corpurile noastre. Let's go to the Bible. 1 Corinthians 10:31. Can someone here read that? Să mergem la Biblie. 1 Corinteni 10:1. Indiferent ce faceți, că mâncați ori beți, orice faceți, să faceți totul spre slava lui Dumnezeu. See, it would have been perfectly fine if God said, whatever you do all to the glory of God. That would be totally inclusive. Dacă ar fi spus, indiferent ce faceți, să faceți totul spre slava lui Dumnezeu. Era inclus totul. But God loves you
Dar Dumnezeu vă iubește and He wants to help you as much as possible. și vrea ca să ne ajute, cât mai mult posibil să ne ajute. So He's telling you whether therefore you eat or drink, Și El ne spune, indiferent ce mâncăm sau bem, or whatever you do, orice altceva facem, do all to the glory of God. să facem totul spre slava lui Dumnezeu. I'm going to read from Harvard. Pot să citesc Harvard University. de la Universitatea Harvard. Think about it. Gândiți-vă la aceasta. Your brain is always on. Creierul nostru totdeauna este pornit. It takes care of your thoughts and movements, your breathing and your heartbeat, your senses. It works 24/7, even while you are asleep. Creierul nostru lucrează, coordonează gândurile și mișcările, respirația și bătăile inimii și simțurile. Lucrează 24 de ore din 7 zile pe săptămână și chiar și atunci când dormim. This means your brain requires a constant supply of fuel. Aceasta înseamnă că creierul nostru are nevoie de o alimentare continuă cu combustibil. That fuel comes from the food you eat. Acel combustibil vine din mâncarea pe care o consumăm. And what's in that fuel makes all the difference. Și ceea ce este în acel combustibil face toată diferența. Put simply, what you eat directly affects the structure and function of your brain and ultimately your mood. În mod simplu, ceea ce mâncăm afectează în mod direct structura și funcționalitatea creierului nostru și în cele din urmă starea noastră sufletească. Do you know anyone that has a mood problem? Știți pe cineva care are probleme sufletești? Maybe they need to change their fuel. Poate au nevoie să schimbe combustibilul cu care se hrănesc. Twinkies don't help with mood. Ucean? Twinkies. Twinkies. Sunt niște creaturi care nu au nevoie ca să schimbe starea sufletească. Își păstrează mereu aceea stare sufletească. Nu simt, nu sunt la fel. Like an expensive car, your brain functions best when it gets only premium fuel. Ca asemenea mașinilor noastre, asemenea mașinilor costisitoare, creierul nostru funcționează cel mai bine atunci când primește numai benzină de calitate înaltă. Eating high quality foods that contain lots of vitamins, minerals, and antioxidants nourishes the brain and protects it from the oxidative stress, the waste, free radicals produced when the body uses oxygen, which can damage cells. Mâncând mâncare de calitate înaltă, care conține o mulțime de vitamine, minerale și antioxidanți, hrănește creierul și îl protejează de stresul oxidativ, radicalii liberi, produși atunci când corpul folosește oxigen care distrug celulele. You have two types of food that you put in your body. Avem două feluri de mâncare pe care le punem în corpurile noastre. It's either going to be nutrition dense Poate fi nutrițional foarte condensat or calorie dense. ori caloric consistent. Nutrition dense food Mâncare de nutrițională condensată. You got fats, proteins, and carbohydrates. Avem grăsimi, proteine și calorii. And then you have vitamins, which the vitamins are catalysts that kick on the fats, proteins, and carbohydrates. Și avem Proteins, fats, and carbohydrates. The vitamins. Vitaminele ajută la reacțiile grăsimilor, carbohidraților și Carbohydrates? Yes. Then you've got over here, you've got minerals, and minerals are the catalysts that kick on the vitamins. Avem minerale într-o parte care lucrează în partea cealaltă asupra celor trei grupe. So you've got to have it has to be nutrition dense. Trebuie să fie o nutriție condensată. Să avem și din vitamine și din cele trei grupe din stânga.
in order to give the body the nutrients to run the body as it's supposed to run. Pentru ca corpul nostru să funcționeze așa cum a fost programat să funcționeze. Unfortunately, Din nefericire, just like an expensive car, asemenea unei mașini foarte scumpe, your brain can be damaged if you ingest anything other than premium fuel. creierul nostru poate fi distrus dacă punem altceva decât mâncare de calitate. Harvard says, Cei de la Harvard au spus, if substances from low premium fuel, such as what you get from processed or refined foods, gets in the brain, dacă substanțe din benzină de proastă calitate, asemenea mâncărurilor rafinate sau procesate, ajung în creier, the brain has little ability to get rid of them. Creierul nu poate să le elimine. So when we're eating the Twinkie, when we're eating the donut, Sau mâncând un donut, when we're eating the processed foods, sau mâncând mâncare procesată, Harvard tells us the brain has a hard time getting rid of the waste. Cei de la Harvard au spus creierul nostru nu poate să le elimine odată ce ajung în creier. Diets high in refined sugars, for example, are harmful to the brain. Dieta bogată în zaharuri rafinate, de exemplu, sunt păgubitoare pentru creier. In addition to worsening your body's regulation of insulin, they also promote inflammation and oxidative stress. Pe lângă faptul că îngreunează reglarea insulinei în corp, de asemenea produc inflamații și stres oxidativ. Multiple studies Studii multiple have found a correlation between a diet high in refined sugars and impaired brain function. au descoperit relația dintre o dietă bogată în zaharuri rafinate și imposibilitatea funcționării corecte a creierului. Even a worsening of symptoms of mood disorders such as depression. Chiar mergând mai mult, producând stări sufletești asemenea depresiei. So what is our subject? Deci ce am spus? Our subject is preparing the brain for battle. Subiectul nostru este pregătirea creierului pentru luptă. Yes, today, Astăzi, but a time as never before. pentru un timp care n-a mai fost niciodată înainte. The brain must be sharp. Creierul nostru trebuie să fie foarte activ, foarte dezvoltat. In order for that brain to be sharp and discern, Pentru ca creierul nostru să fie activ și foarte atent la ceea ce urmează, the brain must have proper fuel. creierul nostru trebuie să aibă combustibil de calitate. A Twinkie, Cum am spus despre Twinkie, a donut, o donut, a cookie, biscuiți, pie, cake, plăcintă sau cozonac sau dulciuri, soft drinks, băuturile răcoritoare do not prepare the brain to do battle. nu pregătesc creierul pentru luptă. Let me share something on the side. Să vă arăt ceva. How many like asparagus? Câți dintre dumneavoastră, dintre dumneavoastră le place asparagusul? Did you know it was illegal for common people to eat asparagus? Cunoașteți că a fost ilegal pentru oamenii de rând să mănânce asparagusul? Back in the years in Greece, În timpurile străvechi în Grecia, only the army could eat asparagus. numai cei din armată aveau voie să mănânce asparagus. Because asparagus came early in the spring, Pentru că asparagusul or in the early months, apărea în primele luni ale anului and the army needed the nutrition in the asparagus to fight. și cei din armată aveau nevoie de nutriția pe care oferea asparagusul pentru ca să lupte în timpul anului. So it was illegal for common people to eat the asparagus. Și era ilegal pentru oamenii de rând să mănânce asparagus, numai cei din armată mâncau.
It makes sense. Și face sens. If your brain is deprived of good quality nutrition, Dacă creierul nu este hrănit cu mâncare de calitate, or free radicals or damaging inflammatory cells are circulating within the brain's enclosed space, sau radicalii liberi care produc inflamații în celule și circulă în creierul nostru, în spațiul închis al creierului nostru, further contributing to the brain tissue injury, contribuind la distrugerea țesutului creierului. this is interesting. Asta este foarte important. Harvard says Cei de la Harvard au spus, the consequences are to be expected. trebuie să ne așteptăm la consecințe. Anyone here a mechanic? Este cineva dintre dumneavoastră mecanic? Yes. Yes? Yes. What if there's water in the fuel? Ce se întâmplă dacă puneți apă în în rezervor de benzină? Is poor performance expected? Mașina nu funcționează la standardul pentru care a fost construită. If you put diesel in your gas burning car, is poor performance Poți să expected? pui motorină în benzină. Nu merge așa cum trebuie să meargă. Harvard is telling us Cei de la Harvard ne-au spus, if you eat processed food, dacă mănânci mâncare procesată, expect your brain not to work well. așteaptă-te pentru ca creierul dumneavoastră să nu lucreze cum trebuie. What is interesting, Harvard says, Ceea ce este interesant, cei de la Harvard au continuat, is that for many years, pentru mulți ani, the medical field did not fully acknowledge the connection between mood and food. Cei din domeniul medical nu au făcut relația dintre mâncare și starea sufletească. If you keep your children up, the little children, Dacă copiii mici îi țineți treji and you keep them up till midnight, 1 o'clock, 2 o'clock, și țineți treji până la miezul nopții, 1-2 noaptea, dimineața, would you expect the kids not to behave? vă așteptați ca copiii dumneavoastră să nu se comporte cum trebuie? Of course. Yes. Da? The same is true about our food. La fel este adevărat și în legătură cu mâncarea pe care o consumăm. Where's the best place to get our food? Unde este locul cel mai bun să obținem să luăm mâncarea noastră? Unde? Your backyard. Da. Grădina dumneavoastră. As we look at the fuel costs, at the food cost, because of the fuel cost, Dacă ne uităm la costul mâncării datorită combustibilului care e pe piață acum, we see farmers not farming. vedem fermierii nu mai cultivă, We see prices going up. prețurile cresc. It would be best to put your garden in this year. Și este cel mai bine să vă plantați o grădină în jurul casei noastre. Did you grow gardens in Romania? Ați crescut grădină în România? Then you know how to do it. Atunci știți cum să faceți. You know how to take care of yourself. Știți cum să aveți grijă de dumneavoastră. Skip this one. The coal that we put in our body. Cărbunele pe care le punem în corpurile noastre, If you put toilet paper in there, is the train going to run as well? dacă punem hârtie de igienică, trenul va merge? No. You have to have good quality coal. Trebuie să avem cărbune de calitate pentru ca o locomotivă să meargă. The best fuel for the brain. Cel mai bun combustibil pentru creier, Avocados, avocado, beets, sfeclă, blueberries, afine, broccoli, broccoli, celery, țelină, green leafy vegetables, vegetale de culoare verde închis, rosemary, rozmarin, turmeric, turmeric, potatoes, cartofi, asparagus. asparagus I'm sure cabbage must be there somewhere. și sunt sigur că și varza trebuie să fie
Do not Romanians love cabbage? Știți că românilor le place varza? And walnuts. Nuci. Should we stop here? Yes. Would that be good? This is Yes. From the second part. yes. Yes, we can continue. Okay, let's do that. Pentru acum vom lua o pauză până la 11 și apoi dânsul va continua lectura cu ce a pregătit pentru legătură cu starea spirituală. Deci o pauză până la 11.
Pacea Domnului. Vom deschide serviciul divin cu imnul 17. Doamne, te mărim, mare ești, nu. Doamne Sfinte, te mărim. Iubite Tată din ceruri, îmmertă-și numele scump al Domnului nostru Iisus Hristos, venim înaintea Ta să-ți mulțumim pentru dragostea Ta nemărginită și neconceată ce ai față de noi. Îți mulțumim că ne-ai îndemnat să venim în locașul Tău de închinare, unde dorim să ne închinăm Ție, să-ți aducem laudele și mulțumirile noastre. Te rugăm să ne ierți cu tot ce Te-am întrisat până acum, cu gândul, cu vorba, cu fapta. Te rugăm să coboră în mijlocul nostru prin Duhul Tău cel Sfânt, să binecuvânteze vorbitorul care va prezenta cuvântul Tău și nouă să ne dai o inimă deschisă să putem primi cuvântul pregătit de Tine. Te rugăm să binecuvântezi pe toți cei prezenți, să binecuvântezi și pe cei care n-au reușit să ajungă aici și ne urmăresc în online, să lași Tu harul Tău, pacea Ta asupra lor și cu toții să ne bucurăm în Tine. Te lăudăm și Te proslăvim în numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Suntem plini de recunoștință și mulțumim Bunul Dumnezeu pentru că în această dimineață suntem în locașul de închinare. Vă prezint câteva anunțuri. În primul rând, ne bucurăm să avem în mijlocul nostru pe fratele Walt împreună cu soția dânsului, care au venit din Tennessee și au făcut o prezentare în această dimineață la ora 10 despre cum să avem grijă de creierul nostru. Dânsul a lucrat în administrația sistemului sanitar, după care s-a axat pe cauzele bolilor, rădăcina bolilor. Acum
prezintă seminarii în școli, instituții, oriunde este invitat atât în Georgia Cumberland Conference, conferința Georgia Cumberland, cât și în Statele Unite. Vineri seara următoare, fratele pastor va avea întâlnire de tineret la ora 7. Întâlnirea de comitet sabatul viitor la după amiază. Pe 4 iunie urmează aniversarea de 30 de ani. Fratele Ovidiu la sfârșit va avea amănunte. În continuare rog prezentarea zecimilor și darurilor. Textul pentru daruri în această dimineață este în Proverbe 19:17. Cine are milă de sărac, împrumută pe Domnul și El îi va răsplăti binefacerea. Tatăl nostru care ești în ceruri, venim la picioarele tale în această dimineață să-ți mulțumim pentru că putem să fim în locașul tău cel sfânt. Cum în aceste momente venim la picioarele tale cu zecimile și darurile noastre. Îți mulțumim pentru că ne-ai dat oportunitatea să putem să câștigăm pâinea din mâna ta și te rugăm acum să binecuvântezi aceste zecimi și daruri. Fă-le ca ele să meargă acolo unde este nevoie pentru lucrarea ta. Îți mulțumim pentru că ne iubești și că ești alături de noi, toate acestea te-am rugat. Amin. Again, it's good to be with you all here today. Este bine să fim împreună în această dimineață. This morning we're taking a look at preparing the brain for battle. În această dimineață am vorbit despre cum să pregătim creierul nostru pentru luptă. This morning we looked at the brain as the most important organ in the body. Am analizat de faptul că creierul nostru este organul cel mai important din corpul nostru. Because it is through the brain that we communicate with God. Pentru că prin creierul nostru noi comunicăm cu Dumnezeu. We talked about we have to deal with battles today. Am vorbit despre faptul că trebuie să avem lupte astăzi. But Daniel 12:1 tells us at the end when Michael stands up
it will be the worst of the worst of this world's history. În Daniel 12:1 ne se spune că atunci când Mihail se va ridica, va fi o luptă cum n-a mai fost de când este pământul. So we're looking at how we can prepare the brain for battle. Așa că ne uităm să vedem cum putem să pregătim creierul pentru luptă. But also we're looking this morning at, through lifestyle, how we can have a closer relationship with Christ. Dar în această dimineață ne uităm, vom analiza cum prin stilul de viață vom avea o relație mai strânsă cu Dumnezeu. The first item we looked at was fuel. Primul lucru pe care l-am analizat a fost combustibilul. What is the fuel that we're putting in our brain? Care este combustibilul pe care îl punem în creierul nostru? We talked about how important that fuel is. Am vorbit despre faptul cât de important este combustibilul pentru noi. I'd like to look at some other things that can affect brain function. Vreau să analizăm alte lucruri care va afecta creierul nostru. The second key, Al doilea lucru, several years ago, mulți ani în urmă, the World Health Organization asked every physician in the world to prescribe this medication. Organizația Mondială a Sănătății a cerut fiecărui doctor să prescrie un anumit medicament. They said, if every doctor in the world would prescribe this medication, it would save at least 4 million lives. Și dacă fiecare doctor din lume va prescrie acel medicament, va salva 4 milioane de vieți omenești. The CDC then asked the physicians to prescribe this medication. CDC-ul de aici din America a cerut doctorul din America să prescrie acel medicament. You know what the medication is? Știți care este medicamentul respectiv? Exercise. Exercițiu. Amazing, huh? Este uimitor. So let's look at this medication. Să ne uităm la acest medicament. Who's heard of psychology today? Ce spune revista Psihologia de astăzi? Okay. Here's what psychology today has to say. Iată ce spune psihologia de astăzi. Neuroscientists around the globe cercetătorii de neurologie de pe glob agree that physical activity is the best medication to maintain brain health throughout one's life. Acceptă faptul că exercițiul fizic este cel mai bun medicament pentru a menține creierul sănătos de-a lungul vieții. Amazing. Uimitor. WHO, World Health Organization, Organizația Mondială a Sănătății, CDCP here in Atlanta, CDC de aici din Atlanta, and the neuroscientists around the globe și cercetătorii neurologi de pe glob agree that the best medication for the brain au acceptat de faptul că cel mai bun medicament pentru creier is exercise. este exercițiul. Do you mind taking that prescription? Vă interesează să luați această prescripție? Would you write that prescription? O veți scrie? I have a friend, he's a gastroenterologist. Am un prieten care este gastroenterologist. And he sits down with his patients and he writes the prescription. Stă jos cu pacienții și începe să scrie rețeta. And he actually writes the prescriptions that we're talking about today. Și în mod real scrie prescripția despre care am vorbit astăzi. Nutrition, Nutriție, exercise, exercițiu we'll continue. și continuăm. Exercise improves structure, function, and connectivity of your brain. Exercițiul îmbunătățește structura, funcționalitatea și conectivitatea creierului. There are many reasons that exercise is good for your brain. Sunt multe rațiuni pentru care exercițiul este bun pentru creierul nostru. These Includ increases blood flow, which improves cerebrovascular health. crește fluctuația de sânge în creier și îmbunătățește sănătatea creierului. Inspiration says perfect health is. You know the answer? Inspirația spune sănătatea perfectă este, știți răspunsul cumva? Perfect circulation. Circulație perfectă.
The release of neurotropic factors like BDNF, which stimulates the growth of new neurons. Eliberarea factorilor neurotrofici, asemenea BDNF, care stimulează creșterea și dezvoltarea celulelor neuronale noi. And the benefits of glucose and lipid metabolism, which bring nourishment to the brain. Și beneficiile glucozei și a metabolismului grăsimilor care aduc hrană creierului. People who regularly perform aerobic exercise, Oamenii care în mod regulat fac exerciții aerobice, such as running, jogging, brisk walking, swimming, and cycling, asemenea alergare ușoară, mers pe jos, înot sau bicicletă, ciclismul, have greater scores on neuropsychological function, au scoruri mai înalte în funcționarea neuropsihologică and performance tests that measure certain cognitive functions. și testurile de performanță care măsoară funcționalitatea cognitivă, Such as attention control, asemenea atenția controlului, inhibitory control, controlul inhibitor, cognitive flexibility, flexibilitatea cognitivă, working memory, memoria de lucru, declarative memory, memoria declarativă, spatial memory, memoria spațială and information processing speed. și viteza de procesare a informațiilor. The transient effects of exercise on cognition include Efectele tranziente ale exercițiului asupra cogniției includ improvements in most executive functions, îmbunătățirea funcțiilor executive, a multor funcții executive, such as attention. atenția. You know anybody needs some attention issues? Știți pe cineva care are nevoie de atenție? Maybe they need a little exercise. Poate avem nevoie de exercițiu. Working memory, Memoria de lucru, cognitive flexibility, flexibilitatea cognitivă, inhibitory control, controlul inhibitor, problem solving, rezolvarea problemelor and decision making. și luarea deciziilor. I go into the school systems and Merg I la- teach children. Merg la școli și învăț pe copii. I go into schools Merg la școli and the only children who gets exercise are on the basketball team or the football team or the soccer team. și singurii copii care fac exerciții fizice sunt cei care sunt la basket, la fotbal sau la echipa de fotbal american. Let's look back when we were kids. Să ne uităm înapoi când noi eram copii. We had morning recess. Aveam recreația de dimineață, We had recess after dinner. era recreația după prânz, We had recess even in the afternoon. recreație după amiază. And what did we do when we got home? Și ce făceam când ajungeam acasă? We were riding our bicycles. Conduceam pe biciclete. I lived on a farm. There was farming. Eu am crescut pe o fermă. There was chores. Chores? Chores. Work chores. Lucruri de făcut. Did we exercise when we were kids? Am făcut exerciții când eram copii. What are the kids exercising today? Astăzi ce exerciții fac copiii? Their thumbs. Cu degetele. Yeah. Physical therapists tell me they're starting to have problems with children in youth with their thumbs. Cei care fac terapeuții de fizici au probleme cu copiii datorită degetelor mari care nu mai funcționează bine. We need cardiovascular exercise. Avem nevoie de exerciții cardiovasculare. We need to increase the blood flow. Trebuie să mărim fluxul de sânge care trece prin corpul nostru. Many adults and youth are not getting cardiovascular exercise today. Mulți tineri și adulți nu au exercițiile cardiovasculare necesare astăzi. And information processing speed for a period of up to 2 hours after exercising. Procesarea informațiilor crește pentru o perioadă de până la 2 ore după exercițiu. So what's that telling us? Sau ce ne spune asta? Who's in school? Cine este în școală astăzi? Okay. Do y'all take tests?
luați teste acolo, vă dau teste? What are you taking? Ce teste iei? Okay? So, do you have tests? Aveți teste? Would you like to score well? Vrei să iei note bune? Research shows if you exercise, within 2 hours after exercising, your processing speed, your memory, how fast you recall is much more superior. Cercetările arată că 2 ore după exercițiu, procesarea informațiilor de către creier se mărește. The next law. Următoarea lege. Who's ever ridden a steam train? Cine a mers vreodată cu trenul cu aburi? Yes. I would say most of y'all who've been up to my neck of the woods have ridden this steam train. Cei care au fost în North Carolina au avut parte să conducă. This is over at Dollywood. Asta este în Dollywood. A steam train must have 2 things. O locomotivă cu abur trebuie să aibă 2 lucruri. Coal, Cărbune, the fuel, combustibilul and water. și apa. There are so many people I work with do not drink water. Lucrez cu atât de mulți oameni care nu beau apă. Do you have people when you do a history and they say, I don't do water? Ai oameni care vin și la History and Physical, bei apă? Nu. Our brains depend on proper hydration to function optimally. Creierul nostru depinde de hidrare normală pentru funcționare optimă. Brain cells require a delicate balance between water and various elements to operate. Creierul nostru are nevoie de un echilibru foarte delicat între apă și elementele, variatele elemente care le operează. When you lose too much water, that balance is disrupted. Când se pierde prea multă apă, echilibrul este întrerupt. Your brain cells lose efficiency. Celulele creierului pierd eficiența. Years of research has found that when we are parched, Ani de cercetare au descoperit că atunci când suntem rupți, we have more difficulty in keeping our attention focused. Avem mai mare dificultate de a păstra atenția noastră centrată. Dehydration can impair short-term memory function. Deshidratarea împiedică funcționarea normală a memoriei scurte And the recall of long-term memory. și de reamintirea, de folosirea memoriei de lungă durată. Do you ever forget where you put your keys? Ați uitat vreodată unde ați pus cheile? Maybe we need to drink a little more water. Trebuie să beți mai multă apă. The ability to perform mental arithmetic Abilitatea de a face aritmetică mentală, like calculating whether or not you'll be late for work if you hit the snooze button for another 15 minutes. asemenea calculând dacă vom întârzia la serviciu dacă apăsăm de butonul de să mai dormim 15 minute. So the key is how much water do we need? Așa că cheia este cât apă avem nevoie. University of California at Davis tells us, Universitatea Davis din California a spus their pediatric center, că în centrul lor de pediatrie it takes a half a gallon to run a 5-year-old. Are nevoie de jumătate de galon de apă ca un copil de 5 ani să poată să alerge. That's 4 water bottles to run a 5-year-old's brain. Are nevoie de 4 sticle de apă ca creierul unui copil de 5 ani să funcționeze. Are you bigger than we were when we were 5 years old? Sunteți mai mari decât un copil de 5 ani? So from 5 years old up to 128 pounds, Un copil de 5 ani până la 120 de pounds, to sit on the couch is 4 water bottles, a half a gallon. ca să stea pe canapea, are nevoie de 4 sticle de apă. But if you're more active, or if Da. you're an active person, you need more. Dacă ești o persoană mai activă, ai nevoie de mai mult. Now, if a person is over 128 pounds, Dacă o persoană cântărește mai mult de 128 de pounds, the rule of thumb is body weight divided by 2.
regula este greutatea împărțită la jumătate. Now, it is true if a person is significantly obese, there's an adjustment. Da, pentru persoanele care sunt obeze, este o altă formulă de ajustare. We had a patient who was 572 pounds. We adjusted it. Am avut un pacient de 572 de pounds și dânsul a ajustat formula. So if the rule of thumb is body weight divided by 2, Regula este greutatea împărțită la jumătate. for those of us over 128 pounds. Pentru cei peste 128 de pounds. That is to sit on the couch. Asta numai ca să stai pe canapea. If we work in the garden, Dacă lucrezi în grădină, mow the yard, tai iarba, or being a firefighter, dacă sau fiind un pompier, do we need more water? avem nevoie de mai multă apă? Yes. Da. The state of Tennessee tells me that as a firefighter, I'm to drink a gallon of water a day. Statul Tennessee îmi spune că pentru mine ca pompier trebuie să beau un galon de apă pe zi. That's the Tennessee Fire Marshal's office. Asta este regula a firefighter-urilor din Tennessee. In the event I may have to go into a house fire today, I need to be well hydrated. Dacă trebuie să mă duc într-o stație de simulare a incendiilor astăzi, trebuie să beau mai multă apă. Now, I'm certified with the U.S. Forest Service in the United States Park Service to do wildland fires. Am certificat pentru Departamentul de Pădurilor în Tennessee, U.S. US, nationwide, de Statele Unite. We're required to drink even more water than that when we're fighting a large wildland fire. Avem nevoie să bem mai multă apă atunci când suntem în luptă cu focul. So I took a course, one of the courses, I'm getting another degree, and I took a course last year. Unul din cursurile pe care le-am luat anul trecut, And we got different equipment to measure lab issues. am avut diferite instrumente ca să măsurăm analizele de laborator. So the professor had us monitor our water hydration for 1 week. Și profesorul nostru a trebuit să ne monitorizeze cantitatea de apă în timp de o săptămână. Then the professor he taught us something called free flow. Și apoi ne-a învățat cursul liber. Now, I'd learned this years ago in anatomy and physiology, Am învățat asta la lecția de anatomie și fiziologie din școală. that when we drink more than 3 to 4 ounces at a given time, it goes into free flow. We urinate it off. Dacă bem mai mult de 3-4 ounces, asta înseamnă 400 de mililitri, merge în overflow, adică prea plin și iese prin urină. So the professor said, what I want you to do, well, actually before that, let me step back. Să merg un pic înapoi. What we did for the next week was we did body weight divided by 2, and that was it, for 1 week. O săptămâna următoare am folosit formula greutatea corpului împărțită la jumătate. That many ounces. Atâtea ounces de apă. So the class did better in hydration. Și clasa s-a comportat mai bine la hidratare. The third week is when we took free flow into account. A treia săptămână au luat în calcul și curgerea liberă. Now, this was discovered by a physicist who was friends with Einstein. Aceasta a fost descoperită de un fizician care era prieten cu Einstein, Another genius. alt geniu. So what he had us to do, Și ceea ce ne-a cerut să facem, the professor, not the genius, profesorul ne-a cerut, is he had us do this. That much water. Să bea apă. 3 to 4 times every half hour. De 3 sau 4 ori la fiecare jumătate de oră. Now, this is interesting. Aceasta e interesant. He said, don't do it 15 minutes before you eat, while you eat, to an hour after you eat. Cu instrucțiunea specificată, nu face asta 15 minute înainte de mâncare, în timpul mâncării sau o oră după mâncare. Because that affects digestion. Pentru că aceasta afectează digestia. So guess what our numbers look like that next week? Și ghiciți ce s-a întâmplat cu echipa noastră săptămâna următoare. Our hydration measured perfect. Hidrarea noastră a fost perfectă.
So what happens is when we drink too much, many times go. Și, așa că ce se întâmplă atunci când bem prea multă apă? We urinate off. Merge în overflow, free flow și merge în urină. But when we do what that physicist taught us, Și dacă facem ceea ce fizicianul ne-a spus, we have better absorption. avem absorpție mai bună. The effects of dehydration on the brain function depends on the severity of dehydration. Efectele deshidratării asupra funcționării creierului depind de severitatea deshidratării. I'm reading from Psych Central. Citește din Psych Central. Mild dehydration may adversely affect mood, energy levels, or ability to concentrate. Deshidratarea moderată poate să afecteze în mod negativ starea sufletească, nivelul de energie și abilitatea de concentrare. Severe, now Mayo Clinic. Mayo Clinic din Ohio. Severe or prolonged dehydration may cause serious cognitive impairment, delirium, permanent brain damage, or even death. Deshidratarea severă sau îndelungată poate să producă cauze serioase asupra mentației, nivelului cognitiv, delir, pagube permanente asupra creierului și chiar moartea. A mere 2% drop in body water can trigger Chiar numai 2% din scăderea cantității de apă a corpului who's ever poate să atragă. Who's ever read Dr. Batman Jati? Cine a citit Dr. Batman Jati? Excellent book. He had Este o carte foarte Your bună. Body's Many Cries for Water. Spune că corpurile noastre zbiară, cer apă. Batman Jati was an expert on hydration. El a fost un expert în hidratare. Fuzzy short-term memory, Memorie de scurtă durată cețoasă, trouble with basic math, probleme cu matematica de bază, difficulty focusing on the computer screen or on the printed page, dificultatea centrării asupra unui ecran de computer sau a unei pagini tipărite. Batman Jati continues. Și el continuă. Every function inside the body is regulated by and depends on water. Fiecare funcție din corpurile noastre este regulată și depinde de apă. Water must be available to carry vital elements, oxygen, hormones, and chemical messengers to all parts of the body. Apa trebuie să fie disponibilă să care elemente vitale, oxigen, hormoni și mesageri chimici în toate părțile corpului. Without sufficient water to wet all parts equally, Fără apă suficientă ca să ude toate părțile corpului în mod egal, some more remote parts of the body will not receive the vital elements that water supplies. unele părți mai îndepărtate ale corpului nu primesc suficientă apă pentru și elementele vitale pe care apa le aprovizionează. See, when I took nutrition courses from Cornell, we learned that water is the train car that carries nutrients through the body. Când am luat cursul la Universitatea din Cornell, am învățat că apa este cel care transportă toate elementele vitale în toate părțile corpului. So if you're dehydrated, you don't have as much train cars to carry the nutrients, especially to the most distal parts of the body. Și atunci când sunteți deshidratați, apa nu este transportată de acest tren la toate părțile mai îndepărtate ale corpului. The next law is sunlight. Următoarea regulă este lumina soarelui. Vitamin D boosts cognitive acceleration. Vitamina D mărește accelerarea cognitivă. See, when we go out in the sunshine, Când mergem afară în lumina soarelui, ultraviolet light hits the skin, lumina ultravioletă atinge pielea converts cholesterol into vitamin D. și convertește colesterolul în vitamina D. We need sunshine. Avem nevoie de lumina soarelui.
There's a few studies may jump over here. In a study led by scientists at the University of Manchester in England, Într-un studiu făcut de cercetătorii de la Universitatea Manchester din Anglia, they looked at vitamin D and cognitive performance in more than 3,100 men aged 40 to 79. au analizat nivelurile vitaminei D și performanța cognitivă în mai mult de 3100 de bărbați între vârsta de 40 și 79 de ani In 8 different countries across Europe. în 8 țări diferite din Europa. The data showed those people with lower vitamin D levels exhibited slower cognitive processing speed. Rezultatele au arătat că aceia cu niveluri scăzute de vitamina D au arătat un nivel cognitiv scăzut a vitezei de procesare a informațiilor. What are we studying today? De ce învățăm astăzi? Preparing the brain for battle. Pregătind creierul nostru pentru luptă. When Satan Când Satana, puts a temptation in front of you, când aruncă momeala înainte de dumneavoastră, do you need good processing speed? aveți nevoie de viteză de procesare rapidă? Yes? As a person asks you about Christ and they're not sure, they're an atheist, do you need good processing speed? Dacă un ateist vă întreabă despre relația cu Dumnezeu, aveți nevoie de o viteză de procesare a informațiilor rapidă sau nu? Yes. As you share the gospel, can that be life or death? Când împărtășiți Evanghelia la alții, este aceasta o relație de viață sau moarte? Yes. Da. So is your brain processing speed important for life or death of yourself or someone else? Este viteza de procesare a informațiilor creierului dumneavoastră important pentru viață sau moarte? Now here's the key with vitamin D. Aici este, vă prezint cheia pentru vitamina D. I had a lady come in, her vitamin D was 12. O doamnă a venit la consultație și nivelul vitaminei D era 12. Now your lab will tell you that a proper vitamin D level is 30 to 100. Și analiza de laborator normală este între 30 și 100. Now this lady is Caucasian. Această doamnă era albă. We know that the darker the pigment of the skin, the slower the conversion is. Știm că cu cât pielea este mai închisă la culoare, viteza de convertire este mai scăzută. So she's Caucasian, that's not a problem. Și este de culoare albă, nu e o problemă. She also works in landscaping all year round. Și lucrează aranjând grădinile tot timpul anului. She's out in the sunshine all the time. Este în lumina soarelui tot timpul. She takes 5,000 IUs of vitamin D a day. Ia 5.000 de international units de vitamina D pe zi. Her vitamin D blood level is 12. Și nivelul vitaminei D în corpul ei era numai de 12. Way low. La ce ne uităm? So I said, okay, let's go twice a day. Hai să vedem, ia de 2 ori pe zi. 5,000 plus 5,000, that's 10,000 IUs a day. De 2 ori 5.000 sunt 10.000 de international units. We waited 3 months. Am așteptat 3 luni. We redrew. Au tras sângele să vadă nivelul. Her blood level was 17. Nivelul a crescut la 17. Still way low. Încă scăzut. So I called a buddy of mine, a surgeon in Washington, D.C. Așa am sunat un prieten chirurg din Washington, We D.C. used to work together and he does a lot of research on vitamin D. Am lucrat împreună și el a continuat să facă cercetare pentru vitamina D. He said, that's interesting. Aceasta este interesant. When he has patients like that, he'll go 20,000 twice a day. Și când are pacienți din aceștia, mărește doza la 20.000 de unități internaționale pe zi. And he draws his labs. We went 3 months. Și i-a tras iar sângele să vadă nivelul după încă 3 luni. Vitamin D at the end of 3 months was 24. După 3 luni, nivelul vitaminei D a crescut la 24. Still not up to 30, the minimum. Și nu este nici la minimum de 30. So I called my friend back in Washington, D.C. Și m-am sunat înapoi prietenul meu din Washington, D.C. He says, I don't know, let's do some research. Zice, nu știu, dar hai să cercetez, să văd ceva. A few days later, he calls me.
După câteva zile m-a sunat înapoi. Around noontime, În jurul prânzului he said, Walt, I saw a study come out this morning. am găsit un studiu care a ieșit azi dimineață. And it shows a correlation between blood magnesium level and vitamin D level. Și studiul arată o relație între nivelul de magneziu și vitamina D. I said, I saw that this morning also. Și el a răspuns, da, am văzut asta dimineața asta. He said, let's go magnesium to bowel tolerance. What? Magnesium? Magnesium to bowel tolerance. Haideți să vedem relația între magneziu și concentrația de magneziu afectează contracțiile mușchilor. We went 3 months. A așteptat 3 luni. Blood level was 97. Nivelul a crescut la 97. Because we found that we need adequate magnesium to be able for the vitamin D to absorb. A descoperit că are nevoie de magneziu pentru ca vitamina D să fie absorbită de corp. So you want to look at your blood level. Și trebuie să te uiți la nivelul din sânge. I have a good friend. He's a neurologist. Am un prieten care este neurolog. He specializes in brain function. Este specialist în funcționarea creierului. He tells his patients he does not want any patient below 60 because of brain function. Și a spus, niciunul din pacienții lui nu vrea să fie mai jos de 60 datorită faptului că interferează cu funcționarea creierului. I have another friend, a physician, who doesn't want his patients below 80 for immune system. Am alt prieten care este medic și pacienții lui nu vrea niciunul să fie sub 80 pentru că afectează sistemul imun. So just because you take 5,000 IUs a day doesn't mean you have adequate blood level. You want to test the blood every once in a while. Și faptul că luați 5.000 de unități internaționale pe zi nu este suficient, trebuie să verificați nivelul din sânge. Vitamin D deficiencies increase brain degenerative processes. Deficiențele de vitamina D măresc procesele degenerative ale creierului. A study published in the Archives of Internal Medicine showed that those who are classified as deficient in vitamin D Un studiu publicat de arhivele medicinei interne arată că aceia care sunt clasificați ca deficienți în vitamina D were 42% more likely to have cognitive impairment. au fost 42% mai expuși ca să aibă deficite cognitive. Meanwhile, those classified as severely deficient were 394% more likely to have cognitive impairment. În același timp, aceia clasificați ca sever deficit au fost 394% mai mult ca să aibă deficiențe cognitive mai mari. So can vitamin D level affect your ability to be prepared for the battle? Întrebare. Poate nivelul de vitamina D să vă afecteze pregătirea noastră pentru luptă? Yes. And how's a great way to get vitamin D? Cum o putem obține vitamina D? Grow your garden. Lucrând în grădina noastră. Yes. And exercise outside. Și exerciții afară din casă. I have read various exercise physiologists that will tell you Am citit despre diferiți fiziologiști care recomandă exercițiu. that exercise outside is superior to exercise inside. Că exercițiul afară din casă este superior exercițiului din casă. Up to tenfold. Până la de 10 ori mai mult. Vitamin D deficiencies increase brain degenerative processes. Deficiențele de vitamina D măresc procesele degenerative ale creierului. The odds of cognitive impairment increase as vitamin D levels go down. Deficiențele cognitive sunt mărite de nivelul de vitamina D care scade. Given that both vitamin D deficiencies and dementia are common throughout the world, this is a major public health concern.
Ni se spune faptul că deficiența de vitamina D și demența sunt comune în întreaga lume, fiind o sănătate publică majoră, o problemă de sănătate publică majoră. Serotonin, brain function. Serotonina și funcționarea creierului. What happens is, in order to increase serotonin level, Pentru ca să mărim nivelul de serotonină în creierul nostru, you want to eat your flaxseed in the morning. trebuie să mâncați semințe de in dimineața. Flaxseed has what? Semințele de in au ce? Tryptophan. Triptofan. And Dr. Neil Nedley Și Dr. Neil Nedley has told us that flaxseed oxidizes very rapidly. ne-a spus că semințele de in se oxidează foarte rapid. So you want 2 tablespoons 2 to 3 times a day. Și trebuie să luați 2 lingurițe de 3 ori pe zi. Then when we go outside into the sunshine, Și când ieșim afară în soare, as ultraviolet light comes into the eye, atunci când lumina ultravioletă intră prin ochi, it stimulates the pineal gland to convert the tryptophan in the blood into serotonin. stimulează glanda pineală din creier ca să convertească triptofanul în Tryptophan to serotonin. serotonină. But if you have sunglasses on, Și dacă aveți ochelari de soare, it blocks the ultraviolet rays. se blochează convertirea aceasta. So those that may work outside all the time, Sau aceia care lucrează afară din casă tot timpul, you may need to have some time out there with sunglasses, trebuie să aveți timp și cu ochelari de soare, but you need other time out there that does not have sunglasses so you convert the tryptophan into the serotonin. dar aveți nevoie și să nu folosiți ochelarii de soare ca să convertească triptofanul în serotonină. Serotonin is an important chemical and neurotransmitter in the human body. Serotonina este un chimical important și neurotransmițător în corpul uman. It is believed to help regulate Se crede că aceasta reglează mood and social behavior. stările sufletești și comportamentul social. Is your mood important? Starea sufletească a dumneavoastră este importantă? Yes. What is God's mission? Care este misiunea Domnului? To save humanity. Ca să salveze omenirea. What is Christ's mission? Care este misiunea Domnului Hristos? To save humanity. Să salveze omenirea. What is our mission? Care este misiunea noastră? To point the sin-sick soul to Christ. Să îndreptăm pe toți cei din jurul nostru către Dumnezeu. If we have a problem with mood Dacă avem o problemă cu stările sufletești or behavior, sau comportamentale, are we effective in pointing the sin-sick soul to Christ? are we affected? In pointing the sin-sick soul to Christ. Avem probleme îndreptând pe cei păcătoși îndreptându-i către crucea Domnului Hristos. If we are mean as a striped snake, nobody wants Christ. If we're mean as a striped snake. Dacă găsiți un șarpe încolăcit, dacă suntem nervoși așa ca și un șarpe, mă scuzați, And we're trying to share Christ with somebody, do they want Christ if we're mean? Și încercăm să împărtășim, să le vorbim despre Domnul Hristos altora. Serotonin can affect your mood and your behavior. Serotonina poate afecta starea dumneavoastră sufletească și comportamentul dumneavoastră. Appetite and digestion. Apetitul și digestia. Sleep. Somnul. Now here's what happens here. Să vedem ce se întâmplă aici. So we've got the serotonin that we made from the tryptophan, which we got from being out in the sunshine, from the pineal gland converting the tryptophan to serotonin. Deci am ajuns, serotonina a fost convertită din triptofan, care a venit datorită convertirii prin lumina soarelui, care a venit prin ochi. Now, we now have more serotonin. Acum avem mai multă serotonină.
But there's two things will mess up the serotonin converting to melatonin. Dar sunt două lucruri importante care afectează convertirea serotoninei în melatonină. The pineal gland then will convert the serotonin to melatonin if Glanda pineală din creier convertește serotonina în melatonină dacă we don't eat a big supper, nu mâncăm o mâncare grea de seară and we go to bed on time. și dacă mergem la culcare la timp. Also, serotonin helps with memory. De asemenea, ajută cu memoria, serotonina, Also, depression. și depresia. Some of the symptoms of serotonin deficiency: Simptomele deficienței de serotonină, poor memory, memorie de proastă calitate, low slabă, mood, stare sufletească scăzută, difficulty sleeping, probleme cu dormitul, low self-esteem, valoare personală scăzută, anxiety, anxietate, aggression. agresiune. The next is making the right decision. Următoarea este să luăm decizii corecte. Temperance. Temperanța. Now, I used to think that temperance was just don't do alcohol, Am fost învățat că temperanța înseamnă să nu bei alcool, don't do drugs, să nu folosești droguri, and don't do tobacco. să nu fumezi. But is it more than that? Dar este mai mult decât atât. Could the music you listen to affect brain function? Muzica afectează creierul noastră? Yes, it could. How about the TV? Ce spuneți despre televizor? Yes. How about gaming? Jocurile pe computer sau pe telefon. How about social media? Ce spuneți despre platformele de socializare? Have you all done anything with Scott Retzmith information? Scott Retzmith. I encourage you to look up Scott Retzmith. Vă încurajez să vă uitați despre Scott Retzmith. Scott Retzmith. Belt of Truth Ministries. Is it right, Mary Lou? Centura de adevăr în Maryland. Look that up on the internet. Uitați-vă pe internet. Scott comes to ASI a lot. El merge la întâlnirile de ASI. And he shows the physiological effects on the body with music, TV, gaming, and social media. Și el prezintă influența muzicii, muzicii, televizorului, jocurilor și platformelor media asupra creierului. Parents, grandparents, watch it. Părinți, bunici, aveți grijă. It could make a whole difference in your household. Puteți să faceți o diferență foarte importantă în casele noastre. I'll keep going through here. It's just some Trec peste câteva research. slide-uri. It is a law of the mind that it gradually adapts itself to the subject upon which it is trained to dwell. Este o lege a minții, că aceasta se adaptează în mod graduat asupra obiectelor despre care a fost învățată să se ocupe cu. As a parent, as a grandparent, ca părinte și bunic, are you strict on who the children and grandchildren run with? Sunteți stricți în legătură cu cine copiii sau nepoții noastre se împrietenesc sau merg împreună? Yes? Da sau nu? We should be strict on who we run with. Trebuie să fim stricți cu cine alergăm, cu cine ne împrietenim. It is a law of the mind. Este legea minții that it will narrow or expand că va îngusta sau va lărgi to the dimension of the things which it becomes familiar. Se va îngusta sau lărgi cu dimensiunile lucrurilor asupra cărora devine familiar.
The next is proper air. Următorul este aer suficient. Our mechanic back here, will that car run well with that air filter? Avem un mecanic aici, va merge mașina normal cu filtrul de aer așa? No. Nu. Let's look at adequate oxygen, effects of air pollution on the brain. Efectele aerului poluat asupra creierului. Children's psychological and motor development is negatively affected. Dezvoltarea psihologică și motorie a copiilor este afectată în mod negativ. Negatively impacts brain white matter, which affects nerve conduction speed. Materia albă a creierului este afectată în mod negativ, afectând viteza de conducere a impulsurilor nervoase. Brain inflammation. Inflamarea creierului. Negatively affects executive functions such as planning and memory. Afectează în mod negativ funcționările executive, precum planificarea și memoria. Cognitive impairment. Deficite cognitive. Increased behavior problems. Mărește problemele comportamentale. And crime rates increase. Crește și crima. I'm reading from the National Institute of Health. A prezentat din datele de la Institutul Național de Sănătate. Has God told us to get out of the cities După cum Dumnezeu ne-a spus să ieșim afară din orașe and move into the country? și să ne mutăm la țară, Is there less pollution in the country? unde este mai puțină poluare? Yes. Da. There is numerous reasons God has asked us to leave the city and move to the country. Sunt numeroase rațiuni pentru care Dumnezeu ne-a cerut să ieșim afară din oraș și să ne mutăm la țară. Fresh air has many health benefits. Aerul proaspăt are beneficiile multe asupra sănătății. Improves the brain's ability to function. Îmbunătățește abilitățile creierului de a funcționa. Gives clarity to the mind. Oferă claritate minții. Improves concentration. Îmbunătățește concentrarea. Boosts learning abilities. Mărește abilitățile de învățare. Gives a sense of happiness and well-being by altering brain levels of serotonin. Oferă un sens de fericire și sănătate personală, alterând nivelul de serotonină din creier. And it's not just pollution, it's also something that we call diaphragmatic breathing. Nu este numai poluarea, ci este și ceva care se numește respirația diafragmatică. Is this your choir area? Aici este corul dumneavoastră? Who's taking voice? Cine ia lecții de voce? Anybody taking voice lessons? Este cineva dintre dumneavoastră care ia lecții de voce? Who's taking wind instrument lessons? Cine învață lecții la instrumente muzicale? Yes? Yes. So, I remember I had our choir director up at GCA. Anybody gone to GCA? Avem directorul de cor de la Georgia Cumberland Academy. Conference de Calhoun. Our choir teacher, our first year in choir, would lay us down on the floor and lay a book on our stomach. Prima lecție pe care ne-a dat-o acela când a fost la școală a fost să ne întindem jos și să punem o carte pe pietul nostru. And he told us to learn to breathe where that book went up and down. Și să învățăm să respirăm în timp ce cartea se ridica și se cobora. Just like your little boy did when he was born. Chiar și copilul dumneavoastră când a fost născut. Whether you're singing, ceea ce spun, or playing a trumpet trying to hit a high C. Sau cântând la trompetă, căutând să obții si acut. You need good diaphragmatic breathing to do that. Trebuie să ai o bună diafragmă ca să poți să atingi acea notă. Too many people breathe like chihuahuas. Prea mulți oameni respiră ca și căței chihuahua. You need good diaphragmatic breathing. Ai nevoie de o diafragmă
sănătoasă, bună, ca să respiri corect. for good brain function. Pentru ca și creierul să funcționeze corect. Promotes quality sleep. Promovează calitatea de somnului. Kills bacteria and viruses in the air. Omoară bacteriile și virusurile din aer. Rest. Odihnă. This is a hard one. Deci asta este greu. Yes? Is this not hard? E greu, nu? Mary Lou prayed for me for years. Cineva s-a rugat pentru ani la rând. My best time at work was from 8 o'clock at night to 2-3 in the morning. Cel mai bun program al meu a fost de la 8 dimineața până la 2-3 dimineața următoare, ziua următoare. I would work at work, be on the floor, doing all kinds of stuff, checking on staff and patients. Lucram, făceam treburile mele, verificam cei care erau în subordinea mea. I might come home and eat supper, then go back to work, or might just stay at work and keep working. Și veneam acasă, mâncam și după aceea mergeam înapoi la serviciu și continuam să lucrez. Now she's ready to go to sleep before the sun even goes down. Și ea era gata să meargă la culcare înainte ca soarele să apună. And for years she prayed that God would give me a desire to go to sleep. Și pentru ani la rând soția mea s-a rugat, Doamne, ajută pe el să aibă o dorință să doarmă. God has answered her prayer. Și Dumnezeu a răspuns la rugăciunea ei. Rest is important. Odihna este importantă. The challenge is there's so much to do. Provocările sunt foarte mari pentru a realiza aceasta. Whether we're working to make ends meet, Poate lucrați cum l-am lucrat eu, or we're dealing with family issues, sau aveți probleme în familie, rest is a challenge. odihna este o provocare. But what is the effect of rest on the brain? Dar care sunt efectele odihnei asupra creierului? How much does rest affect our ability to prepare the brain for battle? Cât de mult afectează odihna asupra creierului pentru a fi pregătit pentru luptă? A sleepy person's brain works harder. Creierul unei persoane care a dormit lucrează mai tare, mai greu And accomplishes less. și realizează puțin. I'm reading from University of California at San Diego. Din University of California din San Diego. A single night of poor sleep is linked to less efficient filtering. O singură noapte de dormit slab, nu de calitate, are legătură cu filtrarea mai puțin eficientă. Is filtering important in preparing the brain for battle? Este filtrarea importantă în a pregăti creierul pentru luptă? It is. Meaning one's brain has issues picking out important or relevant nuggets of information from all of the insignificant junk one's senses absorb. Însemnând că creierul unuia are probleme de a selecta informațiile necesare, bucățele de informații necesare care sunt importante într-o grămadă de gunoi din care trebuie să le luăm. Mayo Clinic finds the following on sleep and brain function. Mayo Clinic a descoperit următoarele despre dormit și funcționalitatea creierului. Getting at least 7 hours of quality rest each night is essential for optimum health. Să avem cel puțin 7 ore de somn pe noapte, fiecare noapte, sunt esențiale pentru o sănătate optimă. See, there's 3 components of rest that you've got to take a look at. Sunt 3 componente ale dormitului pe care trebuie să le avem în evidență. The total hours of sleep, Numărul total de ore de somn. and we see Harvard saying 7.5 hours right now, Harvard spune 7 ore și jumătate acum, but Harvard's flirting with 8 hours. dar Harvard spune 8 ore. So it's a total of 8 hours. It appears to be the best hours of sleep for an adult. Așa că este un număr total de 8 ore de calitate de sleep de calitate. But then it's also the hours before midnight are important. Dar este important apoi și numărul de ore dinainte de miezul nopții de somn. Again, we're talking about the brain this morning. Din nou vorbim despre creier în această dimineață. Who knows what the lymphatic system is?
Cine cunoaște despre nivelul limfatic, sistemul limfatic al corpului nostru? Well, when I was in school, we didn't know that the brain had a lymphatic system. Când am fost în școală, nu am știut că creierul nostru are un sistem limfatic. But we've now learned that the brain does have a lymphatic system. Dar astăzi cunoaștem că creierul nostru are un sistem limfatic. It's called the glymphatic system. Se numește sistemul limfatic de evacuare. And what Harvard tells us, if we back up 3 hours prior to the middle of the night, Și Harvard Institute spune că dacă ne ducem 3 ore înainte de miezul nopții, the first hour, prima oră, the brain does a deep cleaning. creierul nostru face o curățenie profundă. Then the next 2 hours before the middle of the night, it does a thorough cleaning and flushing the brain. Și apoi următoarele 2 ore înainte de miezul nopții face o curățire completă a creierului. But you got to be asleep. Dar trebuie să fie adormit. Kind of like not flushing the toilet. Este ca și cum ai trage apa la WC. So you need to be asleep those hours, say around 9 to midnight. Și așa că trebuie să fii în pat adormit între orele 9 jumate și 12. To clean the brain. Pentru ca să curețe creierul. And yes, since Harvard has found exercise does help in that process. Și Harvard Institute a descoperit că exercițiile au influență asupra acestuia. But still says we need both, the hours of sleep before midnight and exercise to clean the brain. Dar ei au spus, ai nevoie de 2 ore de somn înainte de miezul nopții și de exercițiu pentru ca creierul nostru să se curețe. If you don't flush the toilet, are you able to prepare for the battle? Dacă nu cureți creierul, ești pregătit pentru luptă? No. So we got to clean the brain every night. Așa că avem nevoie să curățim creierul nostru în fiecare seară. The third thing that's important about sleep Al treilea lucru care este important asupra somnului, is it contiguous sleep. sleep continuu, neîntrerupt. If the fellas are getting up 5-7 times at night to sleep, to go to the bathroom, does that affect? Dacă te scoli de noaptea de 5, 6, 7 ori să mergi la toaletă, afectează aceasta somnul dumneavoastră? You're not getting REM sleep. Nu aveți sleep de calitate care se numește REM. You're waking up, going to sleep, waking up, going to sleep, and you're not getting that full REM sleep. Te trezești, adormi, te trezești, adormi, te trezești, adormi și nu obțineți somnul de calitate numit REM. Sleep provides the foundation for all daily habits and decisions. Somnul produce fundația activităților zilnice și ale deciziilor. Sleep deprivation can negatively affect mood and temperament, as well as one's ability to focus on daily tasks. Deprivarea de somn afectează în mod negativ starea sufletească și temperamentul și de asemenea capacitatea de a te centra asupra sarcinilor zilnice. Lack of sleep influences what and how much one eats. Lipsa somnului influențează cât și ce și cât mâncăm. Let's see here. I'm going to need to skip some of these. We're running out of time here. Trebuie să sar peste câteva slide-uri, că deja timpul a trecut. This is interesting. Let me read this last one here. Asta să citesc ultima. Sleep can help boost one's motivation and willpower. Somnul poate să îmbunătățească, să promoveze motivația unuia și puterea de alegere. Now I'm reading from scientific information here. Și acum citesc din informație științifică. So sleep can help boost one's motivation and willpower, making it easier to fend off temptation. Somnul poate îmbunătăți motivația și puterea fiecărui unora, făcând aceasta mult mai ușor de atins și de a renunța la ispite. Do you find when you have sleep deprivation, your brain just doesn't work as well?
Ați descoperit că atunci când nu dormiți suficient, creierul dumneavoastră nu funcționează corect sau la capacitate? It is true. Da, e adevărat. Yes. So as we prepare the brain for battle, we need sleep in order for it to function well. În timp ce ne pregătim creierul nostru pentru luptă, avem nevoie de somn pentru a putea atinge această țintă. The last one I will share. Ultima pe care vă prezint, In God we trust. în Dumnezeu ne încredem. Can anyone tell me where this is right here? Poate cineva să spună ce înseamnă aceasta pe ecran? What's the location? What's the setting? Ce este aici, în centru? Ce reprezintă? It's a school. Este o școală. Every Florida school and administrative building will be required to display "In God we trust." Fiecare școală din Florida și construcția administrativă va fi obligată să expună în Dumnezeu noi credem. According to a bill passed by Florida House on Wednesday. Conform unui legi trecute de Congresul din Florida. The bill states the phrase must be displayed in a conspicuous place. Se cere ca această frază să fie expusă într-un loc unde să poată fi la vedere. When Tennessee K-12 public students begin class next month, the national motto, "In God we trust," will be required to be posted somewhere in their schools. Când școala va începe pentru studenții din toamnă, national motto în Dumnezeu noi credem trebuie să fie expus undeva în școală, în Tennessee. Arkansas schools will display "In God we trust." Școlile din Arkansas vor expune în Dumnezeu noi credem undeva. A new law in South Dakota now requires all public schools across the state to feature "In God we trust" motto on display. În Dakota de Sud, toate școlile publice trebuie să prezinte această placă undeva unde poate să fie la vedere. În Dumnezeu noi credem. Kentucky is the latest in a line of states requiring "In God we trust" motto in the public schools. Kentucky este ultimul stat care obligă ca să fie expus în Dumnezeu noi credem în școlile publice. Is "In God we trust" important? Este încrederea în Dumnezeu importantă? Is it going to be important as we come up to this last battle? Este aceasta importantă mai ales acum când ne apropiem de ultima mare bătălie? Think of the vision that Mrs. White had. Mulțumim viziunii pe care sora White a primit-o. People are heading to heaven. Oamenii se îndreaptă către ceruri. They got their horses and their mules or their wagon and their belongings. Ei se îndreptau către ceruri împreună cu căruțele lor, cu caii lor, cu ce au acumulat. As they're heading up the hill, the road gets more narrow. În timp ce mergeau ascendent pe această cărare muntoasă, cărarea devenea mai îngustă, drumul mai îngust. They finally have to leave their wagons and their horses. În cele din urmă trebuie să lase căruțele și caii. And they have to only walk. Și trebuia numai să meargă. And then they have to take their shoes off because it's so slippery. Și apoi trebuia să-și dea încălțămintea jos pentru că era foarte alunecos. And finally, they can't hardly hang on, and there's a rope. Și cele din urmă nu aveau de ce să se mai agațe și au văzut o frânghie. Like a vine. Ca o liană. And as they're walking, they have to hang on to the vine from falling off that steep cliff. Și în timp ce mergeau, trebuia să se țină de acea liană pe acea parte stâncoasă. And finally, they have to go across this precipice. Și în cele din urmă a trebuit să traverseze acea prăpastie. And the only way of going across is hanging on to that and swinging across. Și singurul lucru pe care puteau să facă, să se țină strâns de frânghia aceea și să treacă din partea cealaltă. Who's that vine? Care este acea frânghie? Cine este acea frânghie? It's Christ. Yes. Este Iisus Hristos.
Is trusting in God important to prepare for the big battle? Este încrederea în Dumnezeu importantă în pregătirea pentru luptă? It's very important. Da, este foarte It's important. so important that we've stuck it on our money. Este așa de importantă pentru că este imprimată pe banii noștri. We stuck it on our police cars. Este imprimată pe mașinile de poliție We've even stuck it on our fire trucks. și pe mașinile de pompieri. As we look at these 8 laws, În timp ce privim aceste 8 reguli, nutrition, hrană, nutriție, our fuel, combustibil, exercise, exercițiu, next one, water, apa, sunshine, lumina soarelui, temperance, making the temperanță, right decision, fresh air, aer curat, rest, odihnă and trusting God, the most important. și încrederea în Dumnezeu. E cea mai importantă. My question to you this morning. Întrebarea mea în această dimineață pentru dumneavoastră este: We've got it on our money. noi o avem pe bani, We've got it on our police cars. o avem pe mașini de poliție, We've got it on our fire trucks. pe mașinile de pompieri, o avem, But do you have it on your heart? dar dumneavoastră o aveți în inimile dumneavoastră. Mulțumim mult fratelui pentru prezentare și în continuare fratele Ovidiu va trece la închidere.